Că a vrut. Cine l-a rugat? Familia. Mă, mă, că poate să ridice, nu? Dar pe mine. Mare, asta ai vrut să o faci, Pileandra. Mai cadu, da. Ce-am vomit? Dar mă mi-a trecut pe aici, măcar nu am casă. Vezi acasă de vomitat. Ia să mă dau. Ia Marisa cu ăsta cu iarbă. Lasă-mă-te pe el. Dar trebuie să-i mă în spate. Nitia! Uite capra, uite capra! Piciule, uite sponsoarta. Mari de la ochi, mă rog. Dă-l cu coadă. Piciule, uite sponsoarta în față. De când trebuie să băgă cu oaie, da? Hai mă, că da să preface. Vezi ca capra când te prefaci.